Serviciile de calitate și prețurile accesibile rămân cheia succesului în turism. Turcia experimentează această rețetă de ani buni, cu foarte mare succes. Dacă plănuiți un concediu pe țărmurile Turciei, luați în calcul ofertele exclusive la cele mai bune hotele, oferite de compania Voyage International. O variantă optimă ar fi hotelul IC Santai Family Resort, hotelul membru al lanțului IC Hotels, localizat în Belek, la 30 km de aeroportul Antalya. Dacă preferați să faceți plajă pe un nisip fin și alb, IC Santai Resort este locul ideal unde puteți să admirați frumusețea naturii. Temperatura aici rămâne favorabilă 300 de zile din an. Aflându-vă într-o zonă prestigioasă, veți dispune de servicii ultra all-inclusiv, nemaipomenite pentru odihnă. Având arhitectură unică și design interior elegant cu elemente indoneze, acest hotel te face să te simți în paradis atunci când te afli în una din vilele luxoase și confortabile. În clădirea principală găsiți 464 de camere stilizate cu o panoramă magnifică spre Marea Mediterană. Odată ce veți păși în acest colț de rai, vă așteaptă surprize peste surprize. În zilele însorite puteți opta pentru o baie în bazinele pe care le pune la dispoziție hotelul. Animatorii vă oferă o gamă largă de servicii distractive, cum ar fi darts, aqua aerobic, gimnastică, volei de plajă, tenis, sală de forță și, desigur, un mini-golf. Pentru copii sunt propuse zilnic programe distractive, camere de odihnă, bazine cu câteva tobogane colorate și deosebite. În clubul mini și midi, picii se vor simți în lumea basmelor. După o zi plină de evenimente plăcute pentru fiecare, puteți merge în întâmpinarea bucătarilor șefi, care vă așteaptă cu cele mai alese bucate tradiționale turcești și internaționale gustate vreodată. De asemenea, mai aveți posibilitatea de a savura plăcerea bucătăriei selecte cu ajutorul teraselor și lobby-barurilor amplasate pe tot teritoriul acestui IC Santai. Pentru a vă restabili puterile și energia de care veți avea cu siguranță nevoie tot anul, centrul spa din incinta hotelului vă pune la dispoziție o gamă largă de proceduri, începând cu tradiționala saună turcească, jacuzzi, aromaterapie și finisând cu cele mai sofisticate proceduri de îngrijire a pielii. Serile vor fi acoperite de un apus de soare nemai văzut vreodată. Artiști, DJ speciali vor incita și mai mult atmosfera de odihnă. Animatorii deghizați în diferite personaje și petreceri după diverse scenarii vă vor face să doriți revenirea în International Comfort Santai cât mai curând, iar compania Voyage International va organiza odihna dumneavoastră cu dragoste, la cel mai înalt nivel.